Creierul uman este asemenea unui procesor extrem de puternic care face posibilă viața complexă a oamenilor. Deși nu îi se acordă la fel de multă atenție precum celorlalte organe, creierul este afectat de diversi factori, chiar și de cei care se observă mai greu. Cu toții ne dorim o minte sănătoasă într-un corp sănătos, dar potrivit experților, stilul de viață modern distruge conexiunile neuronale, ceea ce ne face mai înceți și mai puțin capabili de gândire originală. În continuare, vom discuta despre câteva obiceiuri moderne care îți afectează sănătatea creierului. Apropo, prieteni, numai decât abonați-vă la canalul nostru și apăsați și pe clopoțel pentru a fi la curent cu orice video nou. Primul obicei ce îți poate distruge sănătatea creierului este că faci mai multe lucruri în același timp. Telefoanele inteligente au devenit un pericol ascuns. Le folosim tot timpul. Trimitem mesaje atunci când traversăm strada. Verificăm e-mail-urile în drum spre serviciu. Citim sau ascultăm podcasturi în timp ce stăm la coadă. Probabil ați auzit că multitasking-ul este dăunător pentru sănătatea creierului. Se pare că este un obicei care supra-solicită căile sinaptice și te face mai puțin eficient și mai obosit. Nu te odihnești cum trebuie. Dacă dormi prea puține ore pe noapte sau nu ai un somn de calitate, celulele creierului sunt afectate și multe dintre ele pot muri. De aceea, somnul este o parte importantă a stilului de viață, pentru că în orele în care dormi, creierul are puterea de a-și regenera celulele și implicit de a funcționa pe timpul zilei la parametri normali. Solicitarea creierului atunci când ești bolnav. Nu este indicat să muncești sau să studiezi prea mult atunci când ești bolnav, pentru că organismul își canalizează energia pentru vindecare. Supra-solicitarea creierului în astfel de perioade poate reduce eficiența organismului și duce la slăbirea sistemului imunitar, predispunându-te la alte boli. Nu mănânci micul dejun. Persoanele care nu mănâncă dimineața au un nivel foarte scăzut al glicemiei, ceea ce înseamnă că la creier nu ajung suficienți nutrienți. Cu timpul, absența micului dejun duce la degenerarea creierului. Creierul utilizează cea mai mare cantitate de energie în comparație cu oricare alt organ din corpul uman și mănâncă aproximativ 20% din glucoza din organism. Creierul folosește 2/3 din această energie pentru că neuronii să trimită semnalele electrice în restul corpului, iar cealaltă treime pentru mentenanța celulară. Dacă nu mănânci micul dejun, creierul intră în deficit energetic și va fi din ce în ce mai puțin receptiv la stimuli. Dieta strictă. Deși pare ciudat acest lucru, s-a demonstrat că în timpul unei diete stricte nu numai că scazi în kilograme, dar din cauza faptului că organismul este privat de anumiți nutrienți, creierul începe să consume din el însuși. Acesta este un alt motiv în plus pentru a începe să gândești mai rezonabil cu privire la regimul alimentar pe care îl ții. Acoperirea capului în timpul somnului. Acoperitul capului cu o pătură în timpul somnului reduce cantitatea de oxigen, lucru care ne obligă să respirăm deja aerul reciclat, saturat cu dioxid de carbon. Acest lucru duce la lipsa oxigenării creierului. Volumul mare de informații. Volumul mare de știri sau e-mail-uri poate fi copleșitor și consumă multă energie. Fluxul continuu de conținut, dacă este lăsat necontrolat, poate fi stresant și copleșitor pentru sănătatea creierului. Cantitatea mare de informații este unul dintre cei mai periculoși iritanți ai creierului din viața modernă. Expunerea constantă la medii poluate. Creierul trebuie să fie alimentat permanent cu oxigen. De aceea, dacă în schimbul de gaze și în transportul și prelucrarea acestora în celule apar substanțe toxice, eficiența creierului va scădea. Alcoolul face ravagii. Toată lumea știe faptul că alcoolul este extrem de periculos, iar studiile au arătat că acesta distruge conexiunile dintre celulele creierului, însă cei care întrerup consumul de alcool în timp util ajung la un moment dat să funcționeze normal. Nu bei apă suficient.
Deshidratarea îți afectează creierul și contribuie la disfuncția cognitivă. Oamenii care sunt deshidratați au dificultăți în funcția executivă și controlul comportamentului. Deshidratarea afectează de asemenea capacitatea de atenție și crește timpul de reacție pentru sarcinile motorii. Bea multe lichide și înlocuiește electroliții pierduți pe vreme caldă și exerciții fizice. Nu aștepta să-ți fie sete, atunci ești deja deshidratat. Urina trebuie să aibă o culoare cât mai deschisă. Înghețata. Orice mâncare rece, inclusiv înghețata, poate provoca o durere de cap bruscă. Se crede că alimentele reci dilată vasele de sânge. Corpul, încercând să prevină hipotermia, trimite sânge cald către creier, care la rândul său dilată vasele de sânge. Te izolezi social. Oamenii sunt creaturi sociale, avem nevoie de contact uman pentru a supraviețui și a prospera. Persoanele care au prieteni sunt mai puțin susceptibile de a dezvolta boala Alzheimer și declinul funcțiilor cognitive. De asemenea, sunt mai fericiți și mai productivi. Întâlnește oameni noi. Dacă sunteți îngrijorați de sănătatea creierului și de calitatea gândirii, trebuie să luați atitudine. Câteva schimbări simple în stilul de viață vă pot îmbunătăți memoria, rezistența mentală și funcția generală a creierului.